Bună ziua, domnilor! Bună ziua, domnilor! Să trăiți voi cei trei porumbei ai mei! De unde veniți încotro călătorii? La mare eu din părație popticoare cum vă numiți? Eu sunt Cleor care te condamn să mori. Și am un iatagan turcesc, când ți-o date nimicesc. Îți fac capul perpelit, ți arăt trupul mobil. Dar tu care stai și privești, înțelându să vorbești, nu poți să te obosești să spui ce mare craiești? Eu sunt Craiu Baltazar care te-a frige pe jar. Am venit înspăimântat să vă stea pe ce s-a Dar tu care stai și privești, la scaunul meu, la coroana mea, când țărându să vorbești, nu poți să te obosești să spui ce mare craiești? Eu port freile craine de prin părțile alpine. Eu craigaș par mă numesc și ca un crai îți vorbesc. Dar tu nu poți să te obosești să spui ce mare craiești. Trei barbari și un făr de minte, mă ispitiți prin cuvinte ca un astfel de părinte. Că eu sirot împărat, pe cal am încălecat, sabie în mână am luat, în Ierusalim când am intrat, din sabie când am dat, zeci de mii de plângi am dat, tot pământul de groază s-a cutremurat. Mărire întru toate cele, toate stelele se sat. Saltă cerul și pământul, lăudă la toți cuvântul. Și din cer de sus mărire și pe pământ păciuire. La toți oamenii să fie de acum până în vecie. Eu sunt înger Dumnezeu și ascultați ce vă spun eu. Să nu o las prin cetate, să o las prin altă parte. Că împăratul a pus în drăsul la mare pe Fiul lui Dumnezeu. Vine acum la miez de noapte în tulbura mea cetate și t-o bate boncănește, la împăratul ce poftește, liniștea de mi răpește, cafeaua mi-o risipește. Prea puternice și mare împărat, faima ți s-a mărit aseară în cetate. Trei reși venind din Orient în grabă, pe cine întâlnesc întreabă? Nu știți unde s-a născut un crai mare de curând, dar răspunsul la întrebare de nimeni nu fuse în stare. Se caută și cheamă să vină aici să ia seamă. Cei trei reși de unde sunt, ce caută pe al meu pământ? Fraților și regilor, vă rog să binevoiți pe la mare Irod împărat să vă pun o cuvântare pentru a voastră îndrăznire. Eroi de la răsărit, pe la mine ce-ați poftit, prin Ierusalim umblați oare pe cine căutați? O împărate prea vestite, multe zile fericite. Noi cu Smirnă și Tămâie căutăm a ta Mesie. Noi cu soluri de credință căutăm făgăduință. Astăzi tu și ne îndrumează către împărătați carază. Pe mine mă prinde cu mirare toată această cuvântare. Oare ce împărat să fie seama mea împărăție? Că ce-ar împăra pe ținutul meu nu-i, dar eu atunci voi face o adunare mare de preoți, învățați și regilor. Va fi vai și amar de cel care poartă coroana cu minciună. O împărate să trăiești și mulți ani să împărătești. Vezi că se taie craii ca mălai și împărații ca cârnații. Ce crezi, frate Mecleor? Iată ce să crezi, măi, frate! Scoate sabia, mă taie, cât paci capul să-mi taie. Să rămână trupul jos, să-i faci pradă lui Hristos. O, măi, frate Mecleor, că să tot e un ajutor. Că ai o inimă slabă și ești fricos ca o babă. Dar tu-i roade împărate, ce gândești? N-ai mult lot, vrei să-l prăpădești? Mai bine să mori, să plănești, ca ceara să te topești. Oi, roade, împărate, te-ai umplut de răutate, că la poruncile tale ai umplut lumea de jale. Voi, ciobanii, nu dormiți, somnul nu-ți va folosi. Să mergem la Betlehem în grabă, unde păstorii ne așteaptă. Și acolo vom afla unde s-a născut Mesia sa. Dacă nu mă crezi pe mine, uite steaua care vine. Soțule, ți-a intrat toile în biserică, ți-a furat lupul aia. Albă sau neagră? Dumnezeu să aleagă! Iată, Doamne, cum se saltă grumărul și gânduri la tei. Noi cântăm azi pe împăratul, căci ca dânsul nu-i altul. Iar voi, lenuri pământene și răsăritene, voi cu a voastră îndrăzneală căutați vreo stăpâneală. Mai bine al vostru scop să nimicească decât să împlinească. Dar eu am să dau porunci pe voi să vă pună la munci. O împărate să trăiești și mulți ani să împărătești. Nouă de mâine vorbești, că noi știm ateuri și n-ar mea țărăcori. Astronome Baltazar mai coboară și n-al jar. Cu cadran și cu bucioasă mântui să-i facă creadă. Vrăjitorii domni și preoți la ostea se închine toți și cu multă înverciunare au plecat spre cercetare. Numai tu, roade împărate, nu poți să-ți ia ta grăniță față de moarte. Ca să-mi iei pe acești trei magi în temniță să-mi bagi, să-mi legi în lanțuri groase de picioare și de coate, și acolo să-mi ții până ori putrezi de vin. O împărate să trăiești și mulți ani să împărătești. Crezi că cu acești trei crai îți va fi de credință? Vorbim că se țin de o mare onoare, vor muri de-a ta sabie mare. Ai bărbate prea învățate, ai dreptate, iar voi regi,
Dați-mi iertare că-și fusei în tulburare, dar totuși spuneți-mi și mie ce naștere poate să fie, căci eu cu o inimă curată vreau să fac a voastră răsplată. Aveai o inimă curată, parcă nu vine a crede. Totuși cu a ta răsplată ne vine și eu a crede. Aveam anii 14, numărați în vârsta mea, cei din frații 11, cei din cer mă prâșmuiau, vrăjitorii, domni și preoți, la ostea se chină toți și cu multă merșunare au plecat spre cercetare. Noi suntem mirozii, satul Vadulat, vă urăm cu toții să trăiți mulți ani, să trăiți mulți ani, la anul și la mulți ani!